Mulțumesc! Haideți La la barierele avem și pocketul, se vede în mână. Mergem la F64 să facem niște cumpărături și după la antrenament la școala 32. A venit vara și avem un mare compleu de vară. Dăm start. Am ajuns și la F64. Să vedem ce găsim. Tocmai ce am plecat și avem un suport pentru telefon ca să facem live pe TikTok. Avem un cablu pentru că ne trebuia un cablu, să mai avem un cablu bun pentru încărcat și o baterie de 10.000 ca să filmăm non-stop, să vă prindem toate fazele. Așa ca și cadou pentru voi. Ce faceți, mă? Fane! Fane, ai lipsit, Fane! Fă și tu cu mâna. Ai fost necim, mă? Da, ești așa negru? Dacă era noapte nu te mai vedeam. Fane, ce te-ai bronzat, Fane? Ce e asta pentru mine? Da. Cadou? Ce negru ești, băi! Unde ai fost în Egipt? Da. Hai că vreau și eu să merg. Să-mi faci și mie o ofertă bună, Fane. Ce mi-ai luat? Yeah. Șmecher! Cadou de la Fane. Cum ai zis cum se crede, Fane? Îți mulțumesc pentru cadou. Ce crezi? Azi e ziua mea. La mulți ani. Fac 29 de ani, o să vă dau bomboane mai încolo. Hai, fetele, hai, fetele! Ce credeți? Știți că astăzi este ziua mea? La mulți ani! Da, mă, serios, fac 29 de ani. La mulți ani! Îmbătrânesc. Sweet 29! Ia, dansul. Dansul, hai acum din bunic. Ca de ziua. Mamă, Fane, ce bronzat ești, Fane! Și părul ți s-a făcut blond. Vezi că am făcut TikTok și m-a întrebat jucătorul preferat și am zis că tu ești Fane. Eu n-am văzut, l-a trimis mama. Și a dat distribuire? Fane, încurcă lume. Eu sunt Fane, încurcă lume, mi-am făcut în târg renume. Bine că tu ai Ștef pe spate, o să modificăm echipamentul să scriem Fane. Nu că Crăciunul viitor așa vreau. Da. Și cel mai mic participant la Costinești. Nu s-a făcut egiptean de 100%. Da, e egiptean 100%. O, Nicu, unde ai fost până acum? Ia. Te-ai schimbat greu. Vezi bine abdomenul, respirăm, haide, Așa. pe vârf, spatele greu, haide. Hai, egipteanule, hai. Păi te dor. Ai fost la piramide și ai săpat. Eu i-am întârziat avionul. Când stăm pe capul lui și cea mai mare realizare a lui a spus că nu s-a căsătorit. Exact. Încă nu luați mingi. Hai, încă nu luați mingi. Ce pis. Luați aici bețele de la ștafetă. Hai. Hai, bețele de la ștafetă, hai. Mamă, Fane, încurcă lume, primul. Bronzatul. Du-te pe birou la mine și mai iau unul. Eu eram primul, doamne, Daniela. Eram eu primul, Daniela loc. Egiptul, Mașara. Mi-a luat piramidă, Fane. Asta la soare, bă. Întrebarea e de ce ești... O, ce faceți, domnișoară? Gelozia, uite. Ești pregătit? Da. Și tu ești pregătit? Da. Și tu ești pregătit? Da. Vă pregătiți? Hai, Fane, hai! Hai!
Hai, poate nu prindeți ștafeta. Hai cu ștafeta, hai! Ce conspirație aici, să furați? Dorm. Hai, fugi, repede! Așa, Babuc, așa erai și tu mică când te-am găsit într-un coșuleț la ușă. Te-am găsit, Babu, într-un coșuleț în fața sălii. Domnul sor mi-a zis că m-a adoptat. Eram adoptată când eram mică și am crezut și m-a... Și acum nu mai ești, dacă ai fi fost când erai mică? What? Bro, what are you talking about, man? Deci, întrebare. O să mă faceți de râs la meci în weekend? Tu vrei m-am venit? Ce a zis Jarcu? Depinde, eu nu vin. Deci, meciul trecut noi am câștigat cu Olimpia. Și câștigați și meciul ăsta? Nu, am rămas pe Inex până trebuia să jucăm. Tot am vin. Că ați făcut faulturi non-stop. Care? Câștigați sau nu? Ce ai zis că? Hai, minge! Hai! Fugi! Fugi! Babu, hai! Hai, mă, Babu, mă! Dă. Hai, dă-o! Dă-o! Fugi! Next! Hai! Fugi, pană! Mai repede! Dă-i mingea! Hopa! Hopa! Bine, mă, Costi, mă! Hai sus! Dă cu panoul! Ai vrut să faci o șmecherie, dar nu ți-a ieșit. Hai! Cu stânga! Stânga, mă, stânga! Hai mai repede! Trebuie să mă ocolești, Jarcu. E strategie. Dai și tu coș? Hai, cine urmează? Bine! Bine! Pășustă! Pentru mine astăzi este o zi specială. Este ziua Domnului nostru. Adică acum 29 de ani s-a născut băiatul meu. Am îmbătrânit. Îl iubesc. Acum am chemat aici pentru că domnul Ionuț are niște cununici să vă servească. El va merge în birou să aducă bomboanele, noi o să ne ridicăm și o să-i cântăm în mulți ani de astea, așa cum știm. Așa, frumos! Mulțumesc! Mulțumesc! Haideți la bomboane! Hai! Ușor! Pe rând! Mulțumesc! Cei mici sunteți liberi! Hai!
Imediat, acum. Da, și noi vrem. După ce luați bombonică, sunteți liberi. Luați câte una și sunteți liberi, da? Cei micuți. La mulți ani, domnul! La mulți ani! Mulțumesc. La mulți ani, domnul, Babu. la mulți ani. La mulți ani! Mulțumesc. La mulți ani, domnul! Mulțumesc. La aceeași lună, domnul. Pe cât ești născut? 10. 10? Lateral. Hai centru și alergă! Dă-i-o, dă-i-o! Dă-i-o mai repede să nu te aștepte! Sus! Sar, mă, să recuperezi! Nu sta așa, pomană! Haide! Hai, pas! Și centru! Alergă! Haide! Hai, Raisa, ia-i fața! Nu te mai grăbi, Sara! Bine! Hai și! Bine! Ieși de ea, ieși! Bine! Primește centru! Urmați poziții! Hai! Fenta! Și pas! Și pas! Și dă-i! Bine, Irem, bravo! Uite că te filmez, că ție nu-ți place să te filmezi, Irem! Și dă-i! Hai, pană! Nu mai stați! Nu mai veniți din gol! Nici n-a plecat de acolo! Deci aici, de aici! Că știm că Bine! Hai să vedem! Bine, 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 Ale! Bine, Jarcu, bravo! It's time to play the game. Time to play the game. Albe cu Sara și negre cu albastru. Deci, cine sare? Hai! Mă, în spatele ei cine stă? Alo? Cine stă? Și aici cine stă? Hai, hai, hai! Sus! Bine! Brava, brava, brava! Hai, babu, hai, babu! Bine, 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 Irem! Out! Sus, babu! Bine, bine, pasul, bun, bravo! Sus! Bine, bine, bine! Bine! Eu știu câtă bucurie zici că a dat gol la fotbal! Vă văd, hai să vă văd, sus! Și nu recuperezi, mă? Du-te în apărare! Bine! Hai, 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 hai odată! Pas! Dă drumul la minge! Sus! Du-te! Fault! Bravo, bravo, bravo! Bine! Dansul, dansul, dansul! Dansul, dansul, dansul! Hai! aveți meciuri în weekend, da?
fetele. Și ca să nu lipsiți bine de la antrenament, și fiți mai atenți și mai receptivi la ceea ce vă spun eu. Hai să strigăm și noi Bilis aici. Pe care băieții m-ar mutați panourile, da? Da. 1, 2, 3. Bilis! Dați centrală, dați-mi.